Bine ați venit la prima conferință Dictum din anul universitar 2013-2014. Numele meu este Daniel Salanța și împreună cu Vlad Luca și întreg stafful Dictum vă mulțumim pentru felul în care ați răspuns invitației noastre în această seară. Împreună cu noi avem privilegiul și deosebită plăcere să-l avem ca invitat pe nimeni altul decât Horia Roman Patapievici, căruia și mulțumim. Înainte de a merge mai departe, aș vrea să vă creionez în câteva cuvinte impulsurile care stau la baza acestei inițiative, Dictum Day. Înainte ca o acțiune să fie întreprinsă, ea este precedată de o idee. Înainte ca o societate să fie așezată pe un curs, există un sistem de gândire care o guvernează și o controlează. Un filozof evreu, privind în urmă la Holocaust, spunea următoarele: principalii vinovați pentru cuptoarele din Dachau, Birkenau sau Auschwitz nu se găsesc în Reichstagul din Berlin, ci ei se află pe holurile și la catedrele universităților intoxicate de filozofia nihilistă. Pentru că înainte de genocid a existat un sistem de gândire concentrat în jurul dictonului Gott ist tot, Dumnezeu este mort. Înainte de un Adolf Hitler a fost un Friedrich Nietzsche. Revenind în ani mai apropiați nouă, Michael Novak, un filozof catolic american, pe când primea premiul Templeton pentru lucrarea lui Awakening from Nihilism, în 1994 spunea următoarele: relativismul este un gaz invizibil, inodor, ucigător, care astăzi poluează fiecare societate democratică de pe pământ. Astfel, cea mai periculoasă amenințare pentru lumea liberă nu este de natură politică sau economică. Ea este cultura otrăvită și coruptă a relativismului. Iar această amenințare, acest grup de inițiativă o ia cât se poate de serios. Astfel, Dictum are misiunea aproape imposibilă de a articula adevărul absolut într-o cultură postmodernă scufundată în relativism. Vedeți, Dumnezeu l-a creat pe om și atunci când l-a creat, i-a dat cel mai de preț dar, un dar divin, și anume capacitatea de a gândi. I-a dat minte, o minte frumoasă cu care să cerceteze, să speculeze, să caute, să mediteze. Și întrucât economia creației lui Dumnezeu nu este loc de hazard, Dumnezeu a făcut lucrul ăsta cu un motiv principal, cu un scop primordial. A pus această minte în om, ca înainte de toate, omul să o folosească pentru a-L cunoaște pe Dumnezeu și a cunoaște adevărul. Conștienți că acest dar obligă, dar și responsabilizează, și conștienți că o societate fără Dumnezeu este condamnată falimentului. Dictum își propune să stea în fața tăgălugului filozofiei postmoderne, articulând adevărul absolut, într-un mod cât se poate de coerent, și anume, Dumnezeu există și Dumnezeu este dragoste. Înainte ca să mergem mai departe, aș vrea ca să ne cerem scuze pentru faptul că atât de mulți dintre dumneavoastră stați în picioare. Totuși mulțumim facultății și acum aș vrea ca să chem pe Vlad Luca să prezinte tema și invitatul. Cazul fraților Pascal este studiul de caz propus pentru această seară. Despre Blaise Pascal poate că unii dintre noi am auzit, alții poate chiar i-ați citit scrierile. Este una dintre figurile proeminente ale culturii europene și o personalitate pe care domnul Horia Roman Patapievici spunea că o admiră. I-a studiat scrierile și biografia, așa că sunt convins că ne va spune lucruri interesante pe marginea acestui subiect. Poate vă întrebați, de ce cazul fraților Pascal? De ce nu cazul Blaise Pascal?
voi lăsa suspansul să persiste, invitându-l pe domnul Horia Roman Patapievici. Vă mulțumesc! Conferința pe care am să o țin este o conferință personală, în sensul că privește o mare personalitate a culturii occidentale, europene prin extensie, Blaise Pascal și Jacqueline Pascal, dar pentru că subiectul este de așa natură și o să vedeți cum anume argumentul în favoarea existenței lui Dumnezeu și argumentul în favoarea adevărului religiei creștine pe care Pascal l-a dezvoltat este ceva care ne obligă să fim persoane. Altfel spus, ne obligă să vedem atunci când ne uităm la oameni, dincolo de mulțime, individul și în individ persoana. Iar când vedem persoana, pentru că Daniel a făcut aluzie la lagările de concentrare, ceea ce este ucis acolo, cred că Levinas spunea, este chipul omului. Prin urmare, deși sunteți mulți, am să încerc să am cu dumneavoastră o relație personală și pentru asta o să mă ajute foarte mult Blaise Pascal. Am să încep prin a vă spune cine a fost Blaise Pascal. Cel care face descrierea pe care am să vă citesc este Chateaubriand și spune așa: a existat cândva un om care la 12 ani, cu linii și cercuri, a creat matematicile, care, la 16, a făcut cel mai savant tratat despre conice care a fost văzut de la antichitate încoace, care, la 19, a construit o mașină prin care intelectul și raționamentele puteau fi reproduse, care, la 23, a demonstrat fenomenele greutății aerului și a distrus una dintre marile erori ale fizicii vechi, care, la o vârstă la care ceilalți oameni încep abia să se nască, terminând de parcurs întregul domeniu al științelor umane, și-a dat seama de neantul lor și s-a întors gândurile către religie, care, din acest moment și până la moartea sa, petrecut la vârsta de 39 de ani, mereu infirm și mereu suferind, a fixat limba pe care aveau să o vorbească Bossuet și Racine și care a dat modelul celei mai depline batjocuri, ca și a raționamentului cel mai puternic. În fine, acela care, în scurtele intervaluri pe care îi le lăsau bolile sale, a rezolvat, ca o distracție de la suferințele fizice pe care le avea, una dintre cele mai înalte probleme de geometrie și a zvârlit pe hârtie gândurile care țin atât de Dumnezeu cât și de om. Acest geniu înspăimântător se numea Blaise Pascal. Când s-a referit la stilul celei mai înalte și mai eficace batjocuri, s-a referit la seria celor 18 provinciale, prin care el a fixat stilul sarcasmului, ironiei, raționamentului constrângător, făcut din Poinet, din floretă, care avea să fixeze genul de altitudine al acestui tip de atitudine în proza franceză. Vreau să vă spun ce sunt aceste le pensées despre care vă voi vorbi astăzi. Ele au intrat în posteritate sub numele de pensées. Asta s-a tradus în românește prin cugetări. Dar, vă atrag atenția, ele nu sunt cugetări, ele nu sunt niște maxime, ele nu sunt, altfel spus, ceea ce îi se năzare unui om, oricât de respectabil ar fi acest lucru, în momentul în care stă ori cade pe gânduri. Nu. Reprezintă ceea ce, în intenția lui Pascal, era o apologie a adevărului religiei creștine.
ceea ce el a încercat să facă între această lucrare care nu este încheiată și asupra căreia nu avem o certitudine în ce privește ordinea fragmentelor rămase, el a încercat să dezvolte un argument constrângător, un argument complet, pentru că le-a criticat pe toate celelalte, în favoarea căilor prin care se demonstrează existența lui Dumnezeu și a argumentelor prin care putem stabili adevărul religiei creștine. Asta este, de fapt, le pensée. O să-i spunem în continuare le pensée, pentru că cugetările nu prea îmi place cum sună, dar de fiecare dată când auziți acest lucru și când vă veți referi în amintire ori în intenție de această lucrare, să nu uitați ce este ea de fapt. Și vreau să vă spun cum anume au reacționat erudiții în momentul în care au construit ediții din fragmentele rămase de pe urma lui Pascal. În primul rând că modul în care au fost păstrate aceste hârtii, trebuie să înțelegeți că era unul legat de o mare, sau inspirat de o mare pietate. Pentru că Pascal era considerat nu numai geniul pe care l-ați auzit descris de Chateaubriand, ci era și Notre Saint, era Sfântul nostru. Așa îl considera comunitatea nu doar a măicuțelor de la Port-Royal, nu doar comunitatea familiei, dar și oamenii care auziseră de el și care auziseră deopotrivă de faptele sale de sfințenie. Pascal a murit fiind înconjurat de simțământul că cel care a murit a fost un sfânt. Așa cum atunci când a murit Papa Ioan Paul al II-lea, cei din piața Sfântul Pietru au strigat, sanctificat acum, acesta era și sentimentul celor care au rămas în urma lui Pascal. Și ca atare, aceste fragmente au fost păstrate nu doar cu grijă, ci și cu pietate. Pentru că cel care le lăsase nu era doar un mare savant, ci era și Sfântul nostru. Acum, cum au fost organizate aceste fragmente? E important să știți acest lucru, pentru că vă va ajuta în momentul în care, dacă n-ați făcut-o deja, veți citi această lucrare, să înțelegeți mai bine ce se pune între dumneavoastră și Pascal în momentul în care citiți Le Pensée. Cei de la Port-Royal, vă spune ceva acest lucru, Port-Royal? Aha! Trebuie să vă spun ce este Port-Royal. În prima jumătate a secolului al XVII-lea, undeva într-o suburbie a Parisului de astăzi, dar undeva la țară față de Parisul de atunci, la Port-Royal Auchan, adică Port-Royal de pe câmpuri, din câmpie, se afla o mănăstire de maici, care, tot spre jumătatea secolului al XVII-lea, și-a ales ca confesori, ca directori de conștiință, doi oameni extrem de importanți în secolul al XVII-lea francez. Este vorba de Saint-Cyran, abate, și de așa numitul Marele Arnaud, pe numele său Antoine Arnaud, una dintre inteligențele cele mai bine mobilate, cele mai exacte și de cunoașterea cea mai întinsă în toate disciplinele timpului pe care secolul XVII francez l-a văzut. Acest Antoine Arnaud este unul dintre cei care i-a făcut obiecții lui Descartes atunci când el a publicat Principiile filozofiei. Și lui, între alții, Descartes îi răspunde cu o foarte mare atenție, pentru că obiecțiile lui Antoine Arnaud nu erau deloc neglijabile. Ei bine, Port-Royal este mănăstirea simbol
a întâlnirii dintre o enormă devoțiune a acestor călugărițe catolice și niște directori de conștiință extrem de exigenți, aspri, neînduplecați și extrem de învățați toți. Există o logică de la Port-Royal la care Pascal a contribuit, Nicole este un alt autor, Arnaud este un altul, erau oameni foarte învățați și în același timp extraordinar de religioși. Mișcarea asociată întâlnirii dintre măicuțele de la Port-Royal și domnii care erau confesori ori directori de conștiință s-a numit jansenism. Acest nume vine de la un teolog, Jansenius, care a publicat în 1640 o carte care a tulburat enorm apele în Franța, dedicată lui Augustin, în care Jansenius a prezentat doctrina lui Augustin. Și de această carte se leagă condamnarea și mai apoi persecuția și în cele din urmă distrugerea mișcării janseniste și în special a marii mănăstiri de la Port-Royal, Auchan. Lucrul s-a petrecut sub Ludovic al XIV-lea și autorul care a făcut monografia acestei importante mișcări religioase, intelectuale și, vă spun, lucrul care pentru noi astăzi este cel mai strălucitor dintre toate, a făcut proba caracterului etic, implacabil și triumfător în cele din urmă, în ciuda persecuției și a înfrângerii. Cel care a făcut monografia acestei lucrări este Sainte-Beuve, care a scris în 7 volume, pornind de la niște conferințe ținute la Lausanne, monografia Port-Royal. O carte superbă, scrisă de un om care nu era credincios, care în finalul ei, recunoscând că nu e credincios, a făcut gestul de deplină reverență față de caracterul și măreția acestor oameni și a acestor măicuțe și ne-a dat nouă posterității, poate cel mai frumos imn laic adus vieții religioase, intelectuale și morale ale unei mănăstiri catolice, care a rămas catolice în ciuda faptului că jansenismul a fost condamnat. Ei bine, acum dacă v-am spus ce este cu Port-Royal, să vă spun cum au fost citite, cum au fost organizate aceste pensées. Prima ediție, aici m-am poticnit de Port-Royal, este în 1670 și este scoasă de către domnii de la Port-Royal. Cum au organizat ei fragmentele rămase? Le-au organizat după modelul florilegiului. Ce înseamnă asta? Înseamnă că am un tezaur de afirmații și le aleg pe acelea dintre ele care mi se par cele mai frumoase, cele mai importante, cele mai profunde. Adică florilegiu înseamnă antologie. Așa este ediția de la Port-Royal din 1670. O altă manieră de a organiza aceste materiale este să le ordonezi tematic. Vezi că există un număr finit de teme, să zicem 20 de teme, și atunci identifici fragmentele și le pui pe 20 de coloane în funcție de temele dominante ale fiecărui fragment în parte. Așa a făcut Brunswick, Leon Brunswick, în marea lui ediție din Marii Clasici, care a apărut la începutul secolului al XX-lea. În fine, mai există o metodă. Metoda de a citi, a reciti aceste fragmente și de a încerca să înțelegi care sunt frazele lui Pascal. Frazele ce înseamnă? Eu când vă vorbesc, folosesc cuvinte care se adună potrivit structurii gramaticale, sper că vorbesc gramatical, pentru a forma propoziții, fraze cu o sintaxă care este sintaxa limbii române. Dar, dincolo de succesiunea de fraze, veți găsi în felul în care eu construiesc și adun aceste fraze un soi de light motivuri. Aceste light motivuri sunt frazele lungi, frazele care exprimă gândirea acestui om. Ei bine, dacă ajungi să înțelegi care sunt frazele, adică succesiunile de gânduri
care se găsesc în aceste fragmente, vei putea da o ediție a acestor pensées care e ordonată de aceste fraze. Așa au făcut mai mulți dintre editori, dar unii, alții, au ales următorul criteriu și despre el vreau să vă vorbesc. În 1658, la Port-Royal, Pascal este invitat să le prezinte domnilor de la Port-Royal ce face el cu această apologie a religiei creștine. Și ne-au rămas două mărturii, una a nepotului lui, Etienne Perrier, și cealaltă a unui apropiat de la Port-Royal, care se numea Philo de la Chaise. Au rămas două descrieri a acestei întâlniri. Și ideea era să organizezi fragmentele rămase în funcție de rezumatul pe care cei doi ni l-au lăsat de la felul în care Pascal însuși a expus această apologie a religiei creștine. Acum, dacă aveți imaginea de ansamblu, vreau să fac un pas spre argumentul lui Pascal. Au existat argumente în favoarea existenței lui Dumnezeu. Ce este semnificativ este că grecii nu și-au pus problema să demonstreze existența unei ființe divine. Grecii nu s-au gândit să demonstreze existența zeilor. Pentru cei pentru care existau zeii, zeii existau, punct. Pentru cei pentru care zeii nu existau, ceea ce erau totuși foarte puțini, sau cei pentru care zeii, ca pentru epicurieni, trăiau într-o lume a lor care nu avea legătură cu lumea noastră pentru că zeii sunt fericiți și fericirea nu se ocupă de nimic din jur, respectiv fericirii nu-i pasă de nefericire, e bine, nu trebuia să demonstreze acest lucru. Punct. Ca atare, problema existenței unei ființe supreme este ceva care nu apare în alte culturi, nu apare în cultura greacă, apare însă în secolul al XI-lea, în cultura occidentală, în catolicism. Lucrul este foarte interesant că în a doua jumătate a secolului al XI-lea, spre 1070, un italian care era arhiepiscop de Canterbury, și anume Anselm, imaginează un argument în favoarea existenței lui Dumnezeu. Anselm avea un proiect. Acest proiect era proiectul de a găsi argumente constrângătoare care să demonstreze rațional existența lui Dumnezeu, existența lumii create de Dumnezeu, respectiv a lumilor intermediare, îngerii și așa mai departe, și, în general, să demonstreze în mod rațional lucrurile referitoare la cosmos. Un proiect, îți vine să spui, uluitor. Uluitor, în primul rând, pentru mine, prin faptul că și-a pus această problemă. Dumnezeu nu mai era dat pur și simplu. El trebuia întemeiat prin rațiune. Și cel mai faimos argument pe care el l-a formulat, nu este singurul, este argumentul ontologic. Vă e familiar argumentul ontologic? Argumentul ontologic se formulează extrem de simplu și vă rog să urmăriți cadența lui. El spune așa: îmi pot imagina un lucru mare, îmi pot imagina un lucru și mai mare. Îmi pot imagina oare un lucru decât care nimic mai mare nu poate fi imaginat? Ei bine, dacă îmi pot imagina un lucru decât care nimic mai mare nu poate fi imaginat, atunci, cu necesitate, acest lucru există. Cum? Ce e asta? Este un argument extraordinar de puternic. N-am să vă fac demonstrația lui, dar vă rog să-l rețineți cât de simplu este și gândiți-vă la el ca să vi se producă ceea ce Wittgenstein numea o crampă a gândirii. Pot să-mi imaginez un lucru decât care nimic mai mare nu poate fi imaginat. Iar dacă acest lucru poate fi imaginat, atunci el cu necesitate există. Acest argument l-a convins pe Descartes, care l-a reformulat, l-a convins pe Leibniz, mare matematician, ca și
Descartes. Deci vă vorbesc de oameni științifici. L-a convins pe Leibniz, care l-a reformulat, completând reformularea lui Descartes, iar în secolul al XX-lea a convins de justețea lui acest argument mintea celui mai strălucit logician, cum a fost supranumit, de la Aristotel încoace. Este vorba de austriacul Kurt Gödel, cel care a demonstrat teoremele de incompletitudine, teoreme care afirmă următorul lucru. În un sistem formal se pot construi propoziții care sunt, din punct de vedere sintactic, valide, adică în limba noastră sunt propoziții cu sens pe care le înțelegem și care nu pot fi demonstrate cu ajutorul axiomelor și teoremelor sistemului. Ce înseamnă asta? Înseamnă că trebuie să inventez un sistem de nivel superior pentru a putea să demonstrez acele propoziții pe care pe primul sistem le-am putut construi, dar nu le-am putut demonstra. Faptul este atât de surprinzător încât marea mișcare de formalizare completă a matematicii, care fusese începută la sfârșitul secolului al XIX-lea și părea să fie marele program de construcție consistentă și finală a întregii matematici, e marele program al lui Hilbert, a fost năruit în 1930-1931, când acest logician genial a demonstrat această propoziție simplă. În orice sistem formal se pot construi propoziții care sunt corect construite din punct de vedere sintactic, pe care datele sistemului nu le pot demonstra. Știți ce înseamnă de fapt acest lucru? Înseamnă că mintea nu este reductibilă la un algoritm de calcul. Înseamnă că oricât de puternice calculatoare aș reuși să construiesc, ele nu vor epuiza niciodată mintea. Și nu pentru că ele nu vor fi extraordinar de puternice. Și nu din motivul că unii dintre noi, majoritatea, toți, nu vom fi la fel de, nu spun inteligenți, ci spun capabili să calculăm la nivelul puterii de calcul al acestor automate, calculatoare. Deci, va rămâne ceva întotdeauna pe care o inteligență îl are și pe care o mașină de calcul nu îl poate principial avea. Iar acest lucru a fost demonstrat de Gödel printr-o teoremă care este irefutabilă. Altfel spus, este o teoremă adevărată. Deci acest lucru rămâne adevărat până la sfârșitul timpurilor. Deci argumentul ontologic a intrat în mintea lui Gödel și Gödel în 1940, pe o foaie de hârtie care nu este mai mare decât acestea, iar a mea este plină de însemnări. Însemnările pe care le-a făcut el sunt mai puțin numeroase decât grifonările mele de aici, a schițat o demonstrație în logică modală a argumentului ontologic. Argument care nu a fost refutat. Deci este un argument puternic, chiar dacă formularea lui, pe care o reiau, ca să vă formeze o crampă a gândirii stabilă în mintea dumneavoastră, dacă se poate imagina o ființă decât care ceva mai mare nu poate fi imaginat, atunci această ființă există cu necesitate, iar ea este Dumnezeu. Un alt argument este argumentul cosmologic sau argumentul creației perfecte. Și el sună, într-o reformulare târzie, în felul următor. Presupunem că mergeți pe câmp și pe câmp veți găsi un ceas. Argumentul sună în felul următor. Este rațional să presupun că ceasul acesta nu a crescut din pământ așa cum crește grâul sau iarba? Dacă cineva spune, nu, el a crescut din pământ cum crește iarba, atunci filmul se rupe. Dar cred că nimeni nu va spune că un ceas crește din pământ așa cum crește iarba. Și atunci argumentul spune, trebuie deci să presupunem că cineva a creat acest ceas. Acest creator este nu ceasornicarul, ci creatorul ceasornicarului. Ei bine, dacă extindeți acest argument la armonia lumii, la faptul că există legi ale naturii care sunt perfect echilibrate și consistente, dacă combinați asta cu așa numitul principiu antropic, care spune că toate constantele naturii sunt așa fel calibrate, încât dacă, de exemplu, viteza luminii în vid ar fi modificată cu o decimală,
Sau constanta structurii fine, care este 1 pe 137. Dacă ar fi 1 pe 138 în loc de 1 pe 137, atunci totul în lume ar fi atât de diferit încât, ce credeți că s-ar întâmpla? Ar fi lumea mai mare, mai mică, mai nu știu cum? Nu. Voi, eu, nu am mai exista. Existența oamenilor pe acest pământ este posibilă numai și numai pentru că toate constantele naturii au exact mărimea pe care o au. Argumentul este că dacă le modific puțin, dacă le stric puțin, modific puțin viteza luminii, modific puțin constanta lui Planck, modific puțin constanta structurii fine, atunci nu doar că totul se strică, dar noi nu mai suntem cu putință. Toate astea sunt argumente în favoarea existenței lui Dumnezeu, de care unele Pascal știa, argumentul ontologic, varianta de argument cosmologic care apare la Anselm deja în a doua jumătate a secolului al XI-lea și altele pe care nu le știa pentru că încă nu fuseseră formulate în forma în care eu v-am prezentat-o, respectiv acest argument antropic, argumentul care vorbește de calibrarea fină a constantelor universale ale naturii. Ei bine, de cele pe care le știa, mă refer la argumentele în favoarea existenței lui Dumnezeu, de toate Pascal era nemulțumit. Și argumentul lui era următorul. Toate acestea sunt ca teoremele din matematică. Ele îmi spun bună oară că pot să construiesc un număr mare la care pot să adaug încă o unitate și este și mai mare și așa mai departe. Sau pot să fac o teoremă despre numerele prime și pot să fac o teoremă despre numerele infinite, dar toate astea nu îmi vor putea spune altceva decât că există ceva infinit de mare, infinit de perfect, dacă îmi permiteți această forțare a superlativelor, și acest lucru va fi botezat Dumnezeu. Dar ce fel de Dumnezeu este acesta? Este Dumnezeul de care avem nevoie, este Dumnezeul care poate să știe ce se întâmplă cu mine, este Dumnezeul căruia îi va putea vreodată păsa de mine, este, altfel spus, Dumnezeul care mă poate salva, este Dumnezeul căruia mă pot ruga? Nu. Este o instanță supremă care este la fel de abstractă și la fel de rece ca toate datele de intrare care au constituit premizele raționamentului meu. Din acest motiv, Pascal a respins toate aceste argumente. El n-a spus că sunt false. El a spus că nu mă conduc la Dumnezeu decât în măsura în care admit să definesc ca fiind Dumnezeu obiectul unei teoreme referitoare la cosmos, de exemplu. Da. Dacă vreau, de exemplu, să spun că nu știu care particulă elementară, care știți că a fost botezată particula lui Dumnezeu, este Dumnezeu, atunci, da, descoperirea ei la CERN în Geneva, atunci, da, este un argument în favoarea lui Dumnezeu. Dar e limpede care este limita acestui Dumnezeu pe care un argument ca cel ontologic sau ca cel argumentul cosmologic îl poate găsi. Acum, vreau să intru în argumentul lui Pascal. Argumentul lui Pascal se bazează pe câteva distincții. Ca să vă ajut, am să vă descriu tot argumentul și după aceea am să mă întorc și am să dezvolt părțile respective. Argumentul lui Pascal pleacă de la o afirmație din matematică și de la una din fizică. Argumentul din fizică este următorul. Fizica este făcută de rațiune, de intelect. Este o construcție teoretică prin care construiesc teoreme referitoare la lume. În momentul în care îmi pun problema adevărului acestor teoreme, nu este ca în matematică, văd care este consistența lor cu axiomele de la care am pornit, ci
mă uit în lume să văd dacă faptele corespund cu teoremele. Altfel spus, principiul fundamental al fizicii este supunerea rațiunii față de fapte. Vă rog să rețineți acest lucru, pentru că Pascal pare un tip care era mistic, care era, cum a crezut tot secolul XVIII, că a fost un bolnav a cărui minte genială s-a detracat în cele din urmă, de vreme ce a fost preocupat atât de serios de demonstrarea existenței lui Dumnezeu și de demonstrarea adevărului religiei creștine. Pascal, împotriva acestor prejudecăți, era un om extraordinar de practic, extraordinar de rațional. Dar a fi rațional înseamnă a înțelege simultan nu doar puterea rațiunii, ci și limitele ei, și anume limitele pe care ea și le dă ca să-și păstreze raționalitatea. Deci prima afirmație vine din fizică, și anume că există un primat al faptelor. Cine înțelege acest lucru? Rațiunea. Rațiunea este cea care acordă faptelor primatul, pentru că înțelege că ea deraiază, adică devine irațională, dacă în fizică ea nu se supune adevărului faptelor. E prima afirmație tare. Faptele sunt puternice. Acum, faptele de ce sunt puternice? Pentru că așa este construită lumea. Puteți face ceva împotriva faptului că Clujul sau Cluj-Napoca este exact pe solul României unde se află în momentul de față? Nu vă puteți opune acestui lucru. După cum nu vă puteți opune amplasamentului Romei sau Londrei, sau faptului că Mohamed a existat, sau faptului că dumneavoastră existați, sau faptului că bunicii dumneavoastră au existat. Toate astea sunt fapte. Și cu un adagiu latin, contra factum non est argumentum. Nu poți să demonstrezi împotriva faptelor, decât dacă ești irațional. Deci primul lucru este că rațiunea, ca să-și păstreze raționalitatea, înțelege că faptele sunt prime. Cum se exprimă Pascal, faptele sunt create de Dumnezeu. Al doilea lucru este din matematică. Și este o observație extraordinar de puternică. Voi ați făcut la școală matematică, nu? O rumoare încurajatoare. Ei bine, știți că există o chestie care se numește analiza matematică. În analiza matematică este o judecată fină care se face referitoare la mărimile de ordinul 2, de ordinul 3, de ordinul 4. Ce înseamnă asta? Înseamnă următorul lucru. Am unitățile. Dacă 1, 2, 3, 4 sau 0, 1, 0, 2, 0, 3, 0, 4. Dacă ridic 0, 1 la pătrat și compar cu 1, o să văd că el este foarte mic. Pătratul unei mărimi mici este o mărime foarte mică, care poate fi neglijată fără să pierd nimic. Este exact ceea ce se întâmplă atunci când la un număr mare adaug o unitate. Este tot ceva foarte mare. Gândiți-vă dacă se schimbă ceva în momentul în care unei linii, care este formată dintr-o infinitate de puncte, îi adaug un punct. Nu se schimbă nimic. Pot să-i adaug foarte multe puncte, și 100 de puncte, și 1000 de puncte, și 100.000 de puncte, și tot linie rămâne. Adică ce nu devine, prin adăugarea câte unui punct, linia? Nu devine suprafață. Ca să obțin o suprafață, trebuie să am mai multe linii. Dar, odată obținută suprafața, pot să adaug oricâte linii, dar oricâte linii, și nu voi putea ieși din suprafață. Ca să ajung unde? Ca să ajung la un volum, ca să ajung la un corp solid. Deci, vă rog să aveți în fața ochilor acest raționament simplu. Punct, linie, suprafață, volum. Ele sunt ordine diferite, în sensul că nu pot să ies din punct multiplicând lipsa de dimensiune a punctului. Dacă punctul este întins și așa și se obține o linie, nu pot să ies din linie adăugând puncte. Din suprafață nu pot să ies adăugând linii. Ceea ce înseamnă că există ordine în matematică, în structura, să zicem, numerică a matematicii, care face ca în mod natural rațiunea să recunoască existența mai multor ordine.
separate între ele prin această proprietate, că ordinul inferior nu se poate, orice ar face, să ajungă la ordinul superior. Ordinele între ele sunt separate prin ceea ce tehnic se cheamă în filozofie un raport de transcendență. Acum, ce e chestia asta? Vă rog să țineți minte cele două postulate fundamentale ale lui Pascal, care vin unul din fizică, supremația faptelor, care este recunoscută nu de vreo filozofie empiristă sau mai știu eu ce, nu, e recunoscută de rațiunea însăși ca să-și păstreze raționalitatea, adică puterea de a cunoaște. Și această afirmație privitoare la existența ordinelor din matematică, care se argumentează în același fel, ca rațiunea matematică să poată funcționa corect, ea trebuie să admită existența ordinelor. Există, prin urmare, un discernământ al rațiunii care mă ajută să fac predicții în natură atunci când construiesc fizica și care mă ajută să nu mă rătăcesc între ordine distincte atunci când construiesc matematica. Cu aceste lucruri, cu siguranță, că orice minte rațională va fi de acord. Acum fac un mic excurs, un salt înapoi, dar vă rog să rețineți unde am ajuns, la Platon. Și anume, o să vă placă lucrul ăsta, pentru că anticii foloseau denumiri care nu aveau nicio legătură cu jargonul, în timp ce toți filozofii contemporani folosesc jargon. E un lucru pe care Socrate l-a botezat a doua navigare. Știți ce este a doua navigare? Prima navigare este când ai vânt. Când ai vânt, ridici pânza și te orientezi după stele, după țărm, dacă mergi cum făceau navigări circumterestre grecii, nu se avândau perpendicular pe țărm, cum au făcut mai târziu occidentalii în secolul al XV-lea, având busolă și o altă viziune asupra lumii. Când ai vânt în pânze, marinarii numesc asta că suntem în prima navigare, adică navigarea de primă instanță, să zicem așa. Ei bine, spune Socrate, luând o metaforă din marinărit, ca să rezolv problemele care țin de suflet, de Dumnezeu, de soarta sufletului nostru, a trebuit, dragul meu, dialogul pe care îl reproduc din memorie este în Phaidon, a trebuit, dragul meu, cred că lui Criton îi spune asta, să fac o a doua navigare. Adică, văzând că vântul nu mă ajută, iar vântul erau simțurile, cele care îi furnizau informații despre lumea exterioară, dar ceea ce îi furnizau simțurile nu-l ajuta deloc să înțeleagă ce este cu sufletul, dacă este muritor ori nemuritor, ce este cu zeii, dacă există un Dumnezeu, dacă există o rațiune în lumea asta și așa mai departe, simțurile nu ajung, adică nu am vânt în pânze. Și atunci, spune Socrate, trebuie să facem a doua navigare, adică să punem mâna pe vâsle și să vâslim. Ce înseamnă să pui mâna pe vâsle? Înseamnă să folosești rațiunea acolo unde simțurile nu te mai ajută. A folosi rațiunea unde simțurile nu te mai ajută înseamnă a face un salt într-un alt ordin. Și din acest motiv, Platon a trebuit să postuleze existența unor entități pe care le-a numit idei și care funcționează ca niște mecanisme cognitive care permit gândirii să ofere răspunsuri la întrebări la care simțurile nu mai constituie vântul care să ne ajute să navigăm cu pânze. Vâslele sunt acele mecanisme cognitive, Platon le-a numit idei, dar pot fi numite și altele, care ne ajută să facem saltul dintre un ordin și altul. De la Platon, aveți reprezentarea asta? Că trebuie să faceți a doua navigare? Că nu puteți răspunde cu nimic din experiența noastră cotidiană atunci când vă puneți problema sufletului. Trebuie să faceți altceva. Și anume ce? Nu există o frânghie cu care să vă cățărați la cer. Nu vă aruncă nimeni din cer o frânghie. Dar puteți să faceți altceva, să inventați o frânghie. Iar frânghia se inventează folosind anumite mecanisme cognitive.
Și fac saltul ca să înțelegeți cum arată un astfel de mecanism cognitiv, că nu e nimic mistic în asta, este ceva care e propriu gândirii noastre, saltul înapoi de la Platon la Gödel, teorema lui de incompletitudine. Când anume pot să știu ce este cu acele propoziții pe care le-am construit corect din punct de vedere sintactic într-un sistem formal de primă instanță și pe care nu le pot demonstra? Păi trebuie să inventez un sistem formal mai puternic. Și asta se poate face. Matematicienii știu să construiască asta. Construiesc metasisteme și cu ajutorul metasistemelor ei pot demonstra exact acele propoziții care în sistemul de rang inferior nu puteau fi demonstrate. Simțiți, 1. Continuitatea Platon, Gödel și frumusețea lucrului. Un lucru care părea arbitrar, Socrate, in articulo mortis, adică în chiar momentul în care se pregătea să moară, adică să bea cucuta pentru că fusese condamnat, se întreținea cu prietenii lui și îi spune, avea niște gânduri elucubrante. Nu, totul era extraordinar de rațional, pentru că acești oameni aveau tipul acesta strălucitor de inteligență, care este în același timp extrem de practică, pentru că caută să înțeleagă lucruri cu care omul se confruntă. Și când spun omul, mă refer omul ca om și nu că omul ca savant, adică ca specialist în matematică, fizică și mai știu eu ce. Omul ca om. Deci aveau această inteligență strălucitoare care deopotrivă răspundea lucrului celui mai practic cu putință și ca să răspundă inventa lucruri care aveau o obiectivitate, acel gen de obiectivitate care face ca, la o distanță atât de mare ca cea dintre Platon și Gödel, să găsesc aceeași structură argumentativă la un logician austriac din secolul 20, din prima jumătate, și la această figură extraordinară și incredibilă, Socrate, așa cum ni l-a lăsat Platon. Revin acum la Pascal. Aceste două afirmații, una privitoare la primatul faptelor, primat pe care îl stabilește rațiunea și pe care rațiunea îl recunoaște, și existența ordinelor, pe care îl stabilește tot rațiunea, și anume pentru a nu se rătăci atunci când lucrează cu numere. Având aceste două postulate fundamentale, Pascal se întreabă, cum arată cu adevărat realitatea omului? Cum arată cu adevărat realitatea lui Dumnezeu pentru om? Și răspunsurile lui sunt extraordinar de moderne. Știți că Pascal a fost considerat un existențialist avant la lettre, un fel de Kierkegaard, un fel de, nu mai știu, pentru că există o acuitate a ceea ce este etern și profund în om, care ține de acest simț practic pe care inteligențele strălucitoare îl au. Și anume, el a văzut în om măreția și a văzut mizeria. El a numit mizeria omului fără Dumnezeu, grandoarea omului cu Dumnezeu. A definit omul în mod necruțător, ca fiind și ceea ce poate fi mai jos, ca fiind și ceea ce poate fi mai înalt, într-o dialectică atât de strălucitoare, încât limba pe care a inventat-o, insist, a inventat-o pentru a descrie această dialectică formidabilă, a devenit una dintre cele mai bune limbi pentru a exprima finețea și precizia din câte există. Pentru că, îngăduiți-mi această mică paranteză, limba pe care o vorbește Montaigne, care este un mare scriitor și care a trăit la sfârșitul secolului al XVI-lea, a scris les essais, eseurile, pe care Pascal le admira foarte mult. Limba pe care o folosește Montaigne nu are precizia limbii lui Pascal. De ce? Pentru că realismul necruțător al lui Pascal a forțat limba
să devină ceea ce înainte nu fusese. Și limba pe care Pascal a lăsat-o este o limbă infinit mai precisă decât limba pe care a găsit-o. Pentru că avea nevoie de precizie în momentul în care formula acest tip de argument. Ei bine, cum arată omul? Omul este așa ca și când ar fi în el două naturi care se luptă și care nu izbândesc una asupra celuilalte atâta timp cât el se menține în starea în care este în momentul de față. Este ca și când ar fi în el o natură divină și o natură umană, căzută. Explicațiile lui referitoare la păcatul originar, care grevează natura umană, și partea divină din om, care este partea neatinsă de păcatul originar și care nu ține atât de natura sa, cât de ceea ce Dumnezeu, prin grația Lui, îl acordă, le las deoparte pentru că țin de o teologie mai specială. Dar elementul fundamental este că El, atunci când a descris omul, și încă o dată, nu omul creștin, nu omul specializat, ci omul pe care îl reprezentăm fiecare dintre noi, indiferent de instrucția noastră, de inteligența noastră, de înclinațiile noastre metafizice, ori religioase, ori culturale, indiferent de toate aceste lucruri, omul are probleme pe care le știți oricât de tineri ați fi. Că corpul este mizerabil sau este grandios. Că în momentul în care este grandios îl descoperiți mizerabil și în momentul în care este mizerabil descoperiți că este grandios. Iar acest lucru se aplică oricărui lucru pe care îl cunoașteți. Fie că iubiți, fie că sunteți dezgustați. Omul are o inconstanță, un soi de plictis care îl face să se strice în tot, un fel de infidelitate profundă și în același timp o aspirație care niciodată nu se satură cu ce primește și nici nu este satisfăcută cu lucrurile pe care le găsește și care își păstrează puritatea, în ciuda faptului că viețile noastre nu sunt deloc pure. Ei bine, toate acestea, ca un psiholog incredibil de astuțios, le-a descris Pascal. Pentru că era o inteligență care nu se lăsa fraierită, nu se lăsa fentată și care străpungea toate aparențele, toate explicațiile care ne rătăcesc ori ne mulțumesc pentru a atinge esența. Iar esența pe care ne-a lăsat-o este omul de totdeauna. Ei bine, acest om este incomprehensibil lui însuși în toate relațiile lui. Dar știți de ce? Gândiți-vă la Dostoevski. Dostoevski prezintă personaje care sunt diavoli și îngeri. Dar atenție, nu în același timp, ci în succesiune. Într-un moment este ca un înger, are aspirații extraordinare și se comportă. Și în ceasul următor cade și devine o bestie, care poate și ucide. Sau, din motive de grandoare ori de idealism, ajunge să imagineze aberația de a proba idealismul printr-o crimă pe care o face și descoperă că e mizerabil. La Dostoevski avem acest lucru, dar nu este o dialectică, ci este o succesiune. Diavolul este succedat de înger și pare să se salveze, iar îngerul, care pare deja salvat, devine diavol și astfel pierde totul. La Pascal există o dialectică a mizeriei și a grandorii care merg dintr-una în alta. Pentru că este mare, este mizerabil și pentru că e mizerabil, devine mare. Este toată descrierea pe care o face el un fel de notă de subsol la această afirmație din, cred că, Epistola către Romani a lui Pavel, care spune: când sunt tare, atunci sunt slab și când sunt slab, atunci sunt tare. Cum e posibil așa ceva? Ei bine, e posibil pentru că așa suntem noi făcuți. Și de ce suntem așa făcuți? Las explicațiile deoparte, cele pe care le dă Pascal, pentru că ne duce într-o altă teologie, și vă spun doar atât: dacă omul este așa, ce anume îl poate explica? Există ceva pe lumea asta care îl poate explica? Și răspunsul lui Pascal este, al unui om care a stabilit primul principiu al primatului faptelor, a fost să interogăm faptele. Și atunci a descoperit că a existat în lume un popor la periferia lumii, despre care nu vrea să știe nimeni și care a conceput prima oară ideea unui Dumnezeu transcendent, unic, care
nu era stăpân peste alți zei, ci era pur și simplu el singurul zeu, un popor mic, detestabil, poporul evreu, care a lăsat despre sine o istorie care este în profeți, în relatările din Vechiul Testament și care aceste lucruri trebuie interogate. Și o secțiune importantă a pensée, a cugetărilor, a apologiei pentru adevărul regiei creștine, face acest lucru. Face o exegeză biblică incredibilă, care nu seamănă deloc cu cea pe care, cam în aceeași epocă, el scrie pe la 1658, 1659, 1660, Pascal moare în 1662, în 19 august. Cam la aceeași perioadă, căci în 1670 apare Tractatus Theologico-Politicus al lui Spinoza, Spinoza face același lucru, dar trage concluzii complet diferite. De ce? Pentru că el introduce, Spinoza, un principiu care este al nostru, al modernilor, și pe care Pascal, pentru că este extrem de realist, nu-l folosește. Să vă spun care e principiul lui Spinoza. Principiul lui este următorul. Nu e un exemplu din Spinoza, dar pentru ușurință am luat un alt exemplu din alt autor, dar care este din aceeași clasă. Bună oară! În Evanghelia după Ioan este profețit martiriul Sfântului Petru. Exegeza modernă spune așa: pentru că este vorba de moartea lui Petru în Evanghelia după Ioan, este logic că Evanghelia după Ioan este scrisă după martirizarea lui Petru. Ăsta este principiul pe care toți îl acceptăm, ni se pare că este rațional. Dar este rațional numai dacă noi deja am admis faptul că profețiile nu sunt cu putință. Deci, ca să demonstrăm când anume este scris un text despre care religia spune că este un text, nu e revelat, dar este un text inspirat, noi deja operăm cu premiza că textul nu este inspirat, ci este un text al oricărui om, pur și simplu. Acest principiu al lui Spinoza, redactat, gândit în aceeași epocă în care Pascal își construia exegeza Vechiului Testament, a inspirat toată modernitatea. Punctul de vedere al lui Pascal a rămas singular și aproape neînțeles, pentru că argumentul pe care îl dezvolt în fața dumneavoastră a fost înțeles de-a lungul timpului de, nu spun că de puțini oameni, dar niciodată, deși a fost înțeles de exegeții lui importanți, el niciodată nu a creat posteritate. Pentru că noi funcționăm pe alte premize, pe premizele care spun următorul lucru: religia nu este adevărată pentru că nu este adevărată. În timp ce Pascal spune toate aceste lucruri s-au întâmplat sau nu. Dacă s-au întâmplat, ele au puterea faptului, iar faptul se impune rațiunii prin aceea că este fapt. Voi nu puteți schimba poziția de pe podișul Transilvaniei a Clujului. Nu puteți. La fel, nu se pot schimba lucrurile care s-au petrecut. Ceea ce noi trebuie să facem, spune Pascal, nu este să rectificăm faptele în funcție de premizele noastre, ci să identificăm faptele. Iar faptele sunt de necontrazis, pentru că, așa cum frumos spune el, faptele sunt create de Dumnezeu. Deci, ca să înțelegem ce anume poate explica această stranie natură umană, trebuie să vedem care au fost răspunsurile care au fost date. Și el face un inventar al răspunsurilor și rezultatul lui este următorul. Numai creștinismul explică fără rest paradoxurile naturii umane. Dar de ce poate să o facă? Se întreabă Pascal. Pentru că religia creștină stă sau cade împreună cu figura lui Iisus Hristos. Și acum
Mă întorc înapoi la argumentele în favoarea lui Dumnezeu pe care le critica Pascal și vă spun, ceea ce poate demonstra un argument în favoarea existenței lui Dumnezeu de tip tradițional, adică non-Pascal, este în cel mai bun caz o figură de tipul Dumnezeu Tatăl Creatorul. Adică un Dumnezeu care la rigoare poate să fie un Dumnezeu creator, dar care după ce a creat s-a retras complet din lume. Un Dumnezeu care nu mai are nicio legătură cu lumea, adică un Dumnezeu deist. Numai acela, în cel mai bun caz, poate fi demonstrat printr-un argument de tip tradițional, adică non-pascalian. În timp ce, ca să explici cum este omul, ai nevoie de ceea ce aș numi, acum Pascal nu o face firește, ipoteza Iisus Hristos. Iisus Hristos, în dogma cristologică fundamentală, spune, e definit în felul următor. Este o persoană în care se cuprind două naturi, umană și divină, în așa fel încât cele două sunt unite fără amestecare și ele sunt distincte, dar fără deosebire. Asta este o formulare paradoxologică. Dar atenție, acest paradox nu este cercul pătrat, adică o imposibilitate logică, ci este un fel de mână, gândiți-vă că e o mână în gândire, care împinge mintea noastră să gândească cele două afirmații privitoare la cele două naturi cu identitatea și cu deosebirea, în așa fel încât ele să fie necontradictorii, păstrând adevărul propozițiilor care sunt contradictorii. Adică mă obligă să mă ridic pe un nivel, pe un ordin al realității, în care mintea să poată funcționa în acest fel. Dacă vi se pare că este ceva mistic aici, vă înșelați. Prin mistic înțelegând acel lucru care mă face ca ochii mei să se dea peste cap, să nu mai înțeleg bine, de parcă mi-aș fi injectat ceva în venă și am tot felul de viziuni incontrolabile. Nu, este ceva perfect rațional. Așa funcționează mintea noastră când vrea să înțeleagă în mod realist lucrurile. Exemplul meu este din mecanica cuantică. Știți foarte bine că lumina, acest lucru fundamental din această lume, și când spun fundamental este că lumina este un ingredient al alcătuirii acestei lumi care ține lumea să fie așa cum este și nu altfel. Lumina poate fi descrisă atât ca fiind compusă din corpusculi, cât și ca fiind un fenomen ondulatoriu. Ori undă și corpuscul este ceva ce este perfect contradictoriu, pentru că corpuscul înseamnă concentrarea într-un glonte, că ăsta e corpusculul, care e un glonte care n-are masă și care merge cu viteza luminii, fotonul, iar unda este ceva care are o răspândire infinită, pentru că unda este un fenomen ondulatoriu, periodic, care are această proprietate că este infinită. Deci nu poți să conciliezi maxima concentrare cu extrema răspândire, pentru că aceste două reprezentări sunt contradictorii. Ei bine, ca să înțeleagă, fizicienii mă refer, ca să înțeleagă cum anume poate fi descris ceva care în același timp este și undă și corpuscul, s-a inventat o teorie care se numește mecanica cuantică și care folosește mecanismul prin care de la ordinul în care corpusculul se bate cap în cap cu unda, mă ridic pe un ordin al realității în care undă și corpuscul, în funcția de undă, sunt unificate și funcționează fără a le abandona în mod unitar. Deci ăsta este un mecanism al gândirii. El funcționează pe teorii științifice și funcționează a fortiori, cu atât mai mult, pe lucrurile pe care Pascal le-a folosit. Deci, cum pot să înțeleg omul? Răspunsul lui Pascal, văzând pas cu pas aceste lucruri, este prin religia creștină. Și de ce prin religia creștină? Pentru că în centrul creștinismului este figura lui Iisus Hristos. Iar Iisus Hristos este descris
prin dogma cristologică. Cele două naturi care sunt în raporturile pe care le-am menționat. Din acest motiv, omul, care nu este ca persoana hristică, ci este pe un ordin sub, resimte ca contradicții severe, îngrozitoare, insuportabile, lucrurile care în Hristos formează o unitate divină și senină. Din acest motiv există un adevăr al religiei creștine, pentru că religia creștină explică faptele. Ăsta este argumentul lui Pascal. Acum, nu este încheiat argumentul lui. Teoria ordinelor. Cum eu, un simplu om, care fac toate lucrurile astea, trăiesc viața distracției, adică a lucrurilor care mă distrag de la problemele care mi se par insolubile. Cum intru în această ecuație? Răspunsul lui este la fel de original și de interesant. El spune așa: după cum există ordinele diferite, există și facultăți cognitive care corespund acestor ordine. Sunt simțurile pentru obiectele fizice, pentru corpuri. Este rațiunea pentru a pricepe gândurile. Întorceți-vă, vă rog, cu mintea spre argumentele tradiționale în favoarea existenței lui Dumnezeu. Toate acestea se adresează doar minții. Nu simțurilor, minții. Deci ele sunt formulate pe nivelul cognitiv care corespunde ideilor, gândurilor și rațiunii. Dar mai există ceva în noi care poate fi educat. El numește acest lucru inima. De ce îi spune inimă? Pentru că în momentul în care suntem emoționați, noi nu simțim ceva în minte. Noi simțim ceva aici, în inimă, în piept. În momentul în care ești îndrăgostit, în momentul în care ai sentimentul că ai făcut un lucru îngrozitor, care este ireparabil și așa mai departe, tu nu simți lucrul ăsta în minte, niciodată. Nu-l simți nici, nu știu, în picioare, nici în antebraț. Îl simți în zona inimii. Pascal numește facultatea cognitivă care corespunde nivelului, ordinului existenței lui Dumnezeu, îl numește inimă. Și el spune că inima este o facultate de cunoaștere. Așa cum rațiunea este o facultate de cunoaștere, iar simțurile sunt o facultate de percepție, inima ne ajută să-L vedem pe Dumnezeu. Prin urmare, cum pot formula un argument la nivelul gândirii, astfel încât inima să fie anclanșată, să prinzi inima? Păi, el spune că se poate. Iar acest lucru se poate. Vlad a menționat un pasaj din Plotin care spunea că gândirea care se gândește pe sine, asta este o formulare a lui Aristotel din cartea Lambda a metafizicii și este ceva, un atribut specific divin, în acel moment gândirea devine rugăciune. Ei bine, aici atingem chestiunea rugăciunii. Pentru că gândirea inimii este rugăciune. Gândirea rațiunii este, să zicem așa, dacă îmi permiteți o formulare puțin cam, nu prea sunt de acord cu ea, gândirea rațiunii este intelectul. Ei bine, gândirea inimii este rugăciunea. Cum se ajunge la acest lucru? Se ajunge printr-o înclinare a inimii. El folosește mai mulți termeni care sunt pentru noi destul de stranii, dar care pentru secolul al XVII-lea erau termeni tehnici. Automatul. El numește corpul automatul. Pentru că Descartes credea că corpul nostru este un automat. El este o mașină. Și să nu râdeți de acest lucru, pentru că toată medicina tratează corpul omului ca fiind un automat. De fapt, medicii ceea ce fac este să ne trateze ca pe un sistem mecanic
în care bagi anumite lucruri și obții anumite efecte. Deci în momentul în care mașinăria este stricată la stomac, bagi corpurile fizice numite medicamente pentru stomac. Acolo se întâmplă ceva, rezultatul este nu mă mai doare stomacul. Dacă e de făcut o intervenție chirurgicală, intervenția chirurgicală constă în esență în a deschide aparatul, automatul, în care sunt tuburi, tot felul de lucruri care pot fi modelate mecanic, dovadă că în corp se introduc proteze care sunt obiectele instalatorilor. Și corpul va funcționa mai bine. Deci nu e chiar grotesc să ne gândim la corpul uman ca la un automat, pentru că marile succese ale medicinii europene se bazează pe premiza lui Descartes. Corpul este un automat. Ei bine, automatul poate fi înclinat, spune Pascal, înclinat spre inimă. Iar acest lucru se face prin rugăciune. Acest lucru se face, și aici intervine ceva pe care am să-l pomenesc foarte scurt, invitându-vă pe voi dacă vreți să-l aprofundați. Este chestiunea faimosului pariu al lui Pascal. De ce să fac asta în fond? De ce să mă apuc să mă rog? De ce să mă duc la biserică? De ce să am anumite gânduri, cum mi se spune, de ce să fac toate lucrurile astea? Păi, răspunsul lui Pascal, ce îmi place la Pascal mereu, și vă rog să simțiți satisfacția cu care pomenesc, este un spirit eminamente practic. El pleacă de la realități, nu pleacă de la alte lucruri. Pentru că noi suntem aruncați în corp. Noi nu avem ce face. Noi suntem în corp. Noi, așa cum nu putem schimba poziția Romei de pe glob, a orașului Roma, nu putem schimba corpul pe care îl avem. Te putem sinucide, dar asta elimină problema. Putem să facem ca Michael Jackson, să ne facem operații estetice, să vrem un ten alb în locul unuia negru, să schimbăm pigmenții. Dar rezultatul este că murim la 50 de ani. În condiții în care nici nu mai știm dacă mai avem față, noi nu mai știm dacă Michael Jackson mai avea față, nu știu, totul curgea pe el, săracul. Deci, nu pot schimba datele. Ce înseamnă că nu pot schimba datele? Dragii mei, înseamnă că realitatea, așa cum realitatea omului este aceea cu mizeria și cu grandoarea, care sunt simultan date, înseamnă următorul lucru. Înseamnă că noi suntem în corpul nostru așa cum lumea este un dat, e construită cum este. Acest lucru nu poate fi schimbat. În sensul ăsta Pascal spunea că faptele sunt create de Dumnezeu, că nu le puteți schimba orice ați face. În același mod nu puteți schimba faptul că sunteți în corpul vostru. Și atunci, pariul lui Pascal spune așa: voi nu puteți, el avea un interlocutor, îi spunea, pariază pe Dumnezeu, spune Pascal. Interlocutorul îi zice, eu nu vreau să pariez. Problema Dumnezeu nu se pune, dar se pune faptul că tu ești într-un corp, că ești captiv în acest dat și că nu-l poți schimba în niciun fel. Tu nu ești în situația de a decide dacă arunci cu banul sau nu, spune Pascal. Tu ești obligat să arunci cu banul, pentru că orice ai face, timpul trece. Timpul trecând, tu ești luat ca de o locomotivă pe șine prestabilite și dus undeva. Acest undeva este întotdeauna moartea ta. Cu tine se pot petrece lucrurile în mod diferit, dacă schimbi ceva. Prin urmare, tu nu ești în situația de a spune, eu nu pariez, pentru că deja ești pus în situația de a paria. Și atunci, ce poate fi mai rațional decât să pariezi că Dumnezeu există? Este ceva mai rațional decât asta? Și de-abia în acel moment, spune Pascal, ne putem aminti de toate argumentele în favoarea existenței lui Dumnezeu, care sunt indicatorii. Ele nu sunt constrângătoare. Ele nu sunt ca o teoremă de matematică care să mă oblige să spun, cum e teorema lui Rolle, că dacă între două puncte am nu știu ce, la mijlocul ei derivata este, dacă am două puncte egale pe un interval AB, undeva între ele există un punct unde derivata se anulează. Asta e constrângător. Se întâmplă exact cum se întâmplă cu mine când sunt aruncat în corpul meu. Nu pot schimba acest lucru. În schimb ce, în momentul în care
automatul se înclină, așa cum spune Pascal, înțelegi să pariezi pe Dumnezeu, de-abia în acel moment argumentele în favoarea existenței lui Dumnezeu, cele tradiționale, devin indicatorii. Ele îmi spun, păi da, e rațional să pariezi pe Dumnezeu, pentru că lumea, uite cum este de ordonat alcătuită. Uite argumentul antropic. Dacă se schimbă puțin o constantă a naturii, eu nu mai exist. Deci, e un ceasornicar undeva, un creator al ceasului. Ceasul nu crește ca iarba din pământ. Și așa mai departe. În acel moment, spune Pascal, inima începe să funcționeze în noi ca o facultate de cunoaștere. Și din acel moment sunt intrat cu subiectul meu cunoscător într-un alt ordin al cunoașterii. Pentru că în cele din urmă, argumentul lui Pascal în favoarea existenței lui Dumnezeu este un argument în favoarea faptului că omul se poate schimba în sens tehnic. El se poate schimba, își poate schimba facultățile de cunoaștere. El își poate îmbunătăți cunoașterea prin deșteptarea în el a unei facultăți de cunoaștere care se numește inimă și care completează facultatea de cunoaștere numită rațiune, nu negând-o, ci incorporând tot ceea ce rațiunea deja a găsit. Pentru că, atenție, teoria ordinelor și teoria supremației faptelor, astea sunt lucruri stabilite de rațiune, adică pe un ordin al realității care este sub ordinul inimii și al divinității. Dar eu pot întemeia pe ele, în modul în care Pascal o spune, un tip de subiect cunoscător, care sunt tot eu, nu trebuie să-mi schimb fața ca Michael Jackson, dar se petrece în mine ceva care este mai complex decât a doua navigare de care vorbea Platon și tipul de teoremă, de tipul teorema de incompletitudine de care vorbea Gödel și care rămân doar la nivelul minții. Este ceva care deja ține seama de nașterea inimii. Și în acel moment intră în funcțiune un dialog cu lumea care se petrece prin intermediul rugăciunii. M-ați putut urmări? Dragii mei, dacă n-am reușit să vă conving cât de frumos este acest argument, am vorbit degeaba. Îi simțiți frumusețea puțin? Pe mine... Vă mulțumesc. Pe mine mă îngenunchează. O mărturie personală. Pascal îmi place, l-am descoperit în primul rând ca scriitor. Am învățat franceza citind PIF, corto malteze și nu știu ce. N-am știut când făceam asta la ce îmi va folosi franceza. Slavă Domnului că o știam de când eram puști și când am fost adolescent nu a trebuit să recurg la vreo traducere. Pentru că în traducere Pascal este cum te uiți la Că e bine să te uiți la soare printr-un ciob afumat, pentru că dacă te uiți direct, ai încurcat-o. În fine, dar e ceva asemănător. Este un incomparabil scriitor. După părerea mea, este cel mai mare scriitor al limbii franceze. Așa cum v-am citit din Chateaubriand, care el însuși e un mare scriitor, el a inventat cumva limba franceză, pentru că cine știe franceza modernă nu are nicio dificultate să înțeleagă Pascal. Dar atenție! Cum vă duceți înainte de el, vedeți că nu mai e așa. Montaigne trebuie să-l citești și cu dicționarul și cu forme de franceză veche. Pentru că limba franceză vorbită astăzi este creată de acest incomparabil geniu care a fost Blaise Pascal. Bun. Deci mi-a plăcut ca scriitor, m-a dat gata. Dar, și firește ca un tânăr care citește, am citit Le Pensées. Bun. Dar nu m-am prins. Vă jur, nu m-am prins deloc. Vedeam câteva frumuseți, eram ca omul care se duce în mină și găsește nu aurul, îl găsește prins acolo cu tot felul de chestii, pentru că nu știam să le văd.
Și după aceea, mult mai târziu, am început să citesc literatură secundară despre el și încă nu mi-a fost de ajuns, pentru că nu toți ăștia care au fost savanți în Pascal l-au înțeles cu adevărat. Am să spun un nume, Jacques Chevalier, un filozof din secolul 20 care a făcut și o ediție despre Pascal și care mi-a deschis ochii. Și după ce mi-a deschis ochii, am înțeles în sfârșit frumusețea argumentului lui Pascal. Este senzațional de frumos. Este cel mai frumos argument în favoarea existenței lui Dumnezeu pe care îl cunosc, pentru că pleacă de la lucruri pe care nu se poate să nu le accepți dacă ești o ființă rațională. Pur și simplu. Nu este nimic mistic aici, după cum în mecanica cuantică nu este nimic mistic. Dar unde mă duce? Mă duce în zona mistică. Da. Dar este un mod de a te duce în zona mistică care nu este bazat nici pe fraudă și nici pe legarea la ochi. Pentru că foarte mulți autori îți spun, acceptă să te leg la ochi și te duc unde trebuie. Și tu accepți asta, te legi la ochi și el te duce nu știu ce, după aceea te deslegi la ochi, zici, vai, ce ținut minunat. Nu. Pascal este cel mai bun apologet al religiei creștine pentru omul modern, pentru omul care pune rațiunea mai presus de toate facultățile sufletești. Până în momentul în care înțelege, așa cum ne învață Pascal, că dacă vrei să rămâi rațional până la capăt, trebuie să acorzi faptelor o întâietate primordială, tu nu ai creat faptele și nici rațiunea nu le-a creat și trebuie să înțelegi că rațiunea funcționează cu discernământ în științe, pe care știu să le fac bine, numai dacă presupune o teorie a ordinelor. Iar această teorie a ordinelor îmi amintește de ceva, de a doua navigare a lui Platon. Deci este legată de raporturile de transcendență. Și după aceea mai spune că omul este într-un anumit fel, pe care îl descrie într-un fel cum nici Dostoevski, care este cel mai mare psiholog imaginabil, nu a putut descrie. Pentru că a făcut-o cu un realism incredibil. Și cum pot explica lucrul ăsta? Și mi-amintesc că există o religie pe suprafața Pământului, care nu e nici confucianismul, nici budismul zen, nici islamismul și nici nu știu ce, și care descrie aceste lucruri pentru că există acolo o premiză, și anume întruparea lui Dumnezeu, care explică brusc aceste lucruri. Deci există un alt nivel de plauzibilitate rațională pentru religia creștină, pentru că este singura, spune Pascal, care explică complexitatea sufletului omenesc. Și asta nu e totul. Dacă mă gândesc la teoria ordinelor, îmi spun care e facultatea sufletească cu care eu pot intra în ordinul de deasupra rațiunii. Și el îmi spune, este inima. Și ce e asta? Și îmi descrie ce este inima și ajunge într-un punct în care gândurile lui, notate așa cum le-a notat, devin rugăciune. Pur și simplu. Este un pasaj care se cheamă Misterul lui Hristos, în care textul trece în rugăciune. Am să vă citesc doar câteva pasaje și este o rugăciune. Vreau să vă spun cum este construită această rugăciune. Rugăciunea este ceva care construiește lumea în care te rogi. E ca în acea povestire orientală foarte simpatică, în care un împărat despotic chinez l-a arestat pe cel mai mare pictor al Imperiului Cerului. Și nu știu din ce motiv l-a condamnat la moarte. Și i s-a acordat o ultimă dorință. Și ultima lui dorință a fost să i se aducă o pânză, pensule, ca să mai poată picta ceva. Împăratului i s-a părut remarcabil lucrul ăsta, că el se făcea, îl omora, își făcea hatărul lui de despot și se făcea și cu o pictură remarcabilă. Și el a pictat un peisaj, a pictat o apă, a pictat o barcă și când a văzut că le-a pictat bine, a făcut un pas în tablou, s-a suit în barcă și a plecat. Și în felul ăsta a scăpat de condamnarea la moarte. La fel este și în rugăciune. Rugăciunea este un loc pe care îl construiești cu mintea
și cu inima, în care păsești, și a te ruga înseamnă a intra în lumea pe care ai creat-o cu combinația dintre minte și rugăciune. Oamenii care au scris despre asta, cum este Ignațiu de Loyola, în prima jumătate a secolului al XVI-lea, și-au intitulat lucrarea Exerciții spirituale, în care descriu cum se face acest lucru. Pentru că este ceva care se face cu mintea și în momentul în care ai făcut-o cu mintea, adică ți-ai construit acel loc, cu inima îl animi. Și animându-l, tu ești acolo. Exact la fel procedează Pascal în acest fragment care se cheamă Misterul lui Iisus și care este pe niște foi de hârtie care sunt continue sau contigue cu alte însemnări care sunt de alt tip. Dar noi vedem imediat deosebirea și asta când citești te emoționează peste poate. Pentru că vezi cum din ordinul care este al rațiunii, el a trecut cu inima în ordinul care este al rugăciunii. Iar asta, când descoperi în text, te emoționează extraordinar. Și aici nu mai este un raționament, ci sunt propoziții prin care descrie lucruri. Și pentru că e un mare scriitor, le descrie extraordinar. Spune așa: Iisus este într-o grădină, dar nu este a delicilor, cum a fost cea a primului Adam, în care el s-a pierdut și în felul ăsta a pierdut tot genul uman, ci într-unul a suplicilor, în care el s-a salvat și în felul ăsta a salvat tot genul uman. El suferă această suferință și acest abandon în toată oroarea nopții. Iisus caută companie și caută reconfort din partea oamenilor. Asta este unic în toată viața, mi se pare. Dar el nu găsește niciun sprijin pentru că discipolii săi dorm. Și acum urmează una dintre cele mai frumoase lucruri care s-au scris vreodată în vreo limbă. Iisus va fi în agonie până la sfârșitul lumii. Nu trebuie să dormim în tot acest timp. Deci, simțiți progresia, el descrie. Iisus se roagă pe munte, discipolii dorm. Atâta lucru v-am rugat, să stați cu mine și voi dormiți, după aceea iară se întoarce. Și este dialogul acesta solilogviu, el știe că va muri, moartea este îngrozitoare, el este om și știe că este îngrozitoare, nu este doar așa Zeus care s-a făcut lebădă și știe că se întoarce. Nu, este om și știe ce este moartea, asumă acest lucru până la capăt. Este totul, este suferința, este predestinarea, este și abandonul. Și Pascal, în rugăciune fiind, scrie: Iisus va fi în agonie până la sfârșitul lumii. Nu trebuie să dormim în tot acest timp. Iisus i-a implorat pe oameni, dar nimeni nu l-a ascultat. Aici apare acea Iisus fiind în agonie și fiind în cea mai mare dintre suferințele imaginabile, să ne rugăm și mai mult. Și așa mai departe. Sau altul, mă gândeam la tine în timpul agoniei, am vărsat lacrimi de sânge pentru tine. Și apoi apare un element pe care retoricienii îl numesc rațiunea dialogică. Adică când rațiunea începe să funcționeze printr-un eu care spun ceva și un tu care asculți și îmi răspunzi. E ceva foarte interesant și este tipic, este tehnic pentru rugăciunea profundă. În rugăciunea profundă, când tu intri ca unul care vorbește cu eu, vei descoperi că există un tu care îți răspunde ca fiind eu și tu deopotrivă. Adică rațiunea, fără să devină schizofrenică, adică să se despartă în două așa realități psihologice care nu se controlează una pe alta, devine dialogică. Îl conține pe tu pornind de la eu. Ăsta este semnul rugăciunii profunde. Și rugăciunea lui Pascal, în continuare, are acest lucru. Devine dialogică. Și, nu vă mai spun cum este, dar aici apare acel lucru extraordinar pe care în cultura noastră noi, ca l-a repetat de câteva ori, ca fiind o figură importantă a Spiritului. Nu mai fi căutat dacă nu mai fi găsit. Acest nu mai fi căutat dacă nu mai fi găsit este
o afirmație pe care o face cine? O face tu în rugăciune către eu care este Pascal. Nu mai fi căutat dacă nu mai fi găsit. Și la toate aporiile legate de bunăoară, liberul arbitru și predestinare, să știți, ca să gândiți bine acest lucru, să înțelegeți că opoziția între liber arbitru și predestinare este formulată într-un ordin și suirea pe un alt ordin, care este ordinul rugăciunii al divinității, se face prin acest mecanism al gândirii, care este nu mai fi căutat dacă nu mai fi găsit. Care este o formă a circularității, dar este o circularitate într-un ordin superior. Cum este mecanica cuantică față de aspectele parțiale, fizică-ondulatorie, fizică-corpusculară. Simțiți cât de profundă e treaba? Și cât de accesibilă este? Ni se adresează în mod direct. Iar rugăciunea lui se încheie într-un fel care, iarăși, îmi place enorm. Eu sunt un om al secolului 20, m-am născut în 1957, am trăit în nenorocirea comunistă până în 89, cum voi n-ați trăit, profesorii voștri însă da, și în 1979, când a fost ales pentru prima oară după 400 de ani un papă neitalian, precedentul fiind un papă olandez, Adrian al nu știu câtelea, cardinalul Karol Wojtyła, care a primit ca nume de papă Ioan Paul al II-lea și care primul lucru pe care l-a spus lumii a fost: nu vă fie teamă. Știți cum am primit acest lucru de la Europa Liberă când am ascultat atunci? Am izbucnit în plâns, pentru că era singurul lucru care putea fi spus și care depășea ordinul politic în care toate lucrurile se spun. Acest nu vă fie teamă a însemnat mai mult decât orice declarație politică, mai mult decât declarația politică a lui Ronald Reagan, ea însăși extraordinară, când a numit Uniunea Sovietică Imperiul Răului, în 80 și nu știu cât. Acest nu vă fie frică este, nu vă fie teamă, așa se încheie rugăciunea la care m-am referit. Îți vorbesc și te sfătuiesc adesea, pentru că duhovnicul tău nu-ți poate vorbi și pentru că eu vreau ca tu să ai mereu un duhovnic. Cine vorbește? Și poate că o fac ca urmare a rugăciunilor voastre și în acest mod te conduci, te ghidezi, fără ca tu să le vezi. Nu mai fi căutat dacă nu mai fi găsit mai înainte. Deci, nu te neliniști. Nu te închetă pa. Ăsta este registrul rugăciunii. Am să-mi închei conferința cu un cuvânt despre Jacqueline Pascal. Jacqueline Pascal a fost sora genială și ea a lui Blaise. Foarte pe scurt vreau să vă spun despre ea. Datele nu vi le mai dau, că anii la nu știu ce, pentru că nu mai este timp. O să vi le spun cu aproximațiile memoriei mele. Era de o frumusețe extraordinară. Copil, preadolescent, era o minune de copil. În același timp era o minune de inteligență. Avea un talent pentru versuri care imediat a atras atenția asupra ei. Cum au fost instruiți frații Pascal, Blaise, Gilbert și Jacqueline? Păi, au fost instruiți în casă de tatăl lor, care era un savant. I-a învățat totul, limbile străine, greacă, latină, i-a învățat matematici, i-a învățat drept, i-a învățat tot ce se învăța pe vremea aceea, cu sistemă. Rezultatul este că a avut 3 copii geniali, deși ei s-au ilustrat foarte diferit. Blaise Pascal e cel mai cunoscut pentru că a avut geniul cel mai cuprinzător. Jacqueline, la care mă refer, a avut 2 genii. Am să încep cu cel mai important și despre care am să vă vorbesc. Geniul caracterului, geniul rectitudinii morale absolute.
Știți cum este Jacqueline? Este ca steaua Nordului. Nu poți să o smulgi din cer. Oriunde ai fi, te uiți să vezi unde e steaua Nordului ca să te poți orienta. Așa e Jacqueline. În toate împrejurările vieții ei, oamenii din jurul ei puteau să ia Nordul după atitudinea pe care Jacqueline Pascal o adopta. Fratele ei, care a convertit-o la credință, este cel care în cele din urmă s-a orientat după credința lui Jacqueline, care devenise călugăriță la Port-Royal, într-o împrejurare politică îngrozitoare, care a fost începutul distrugerii mișcării janseniste în Franța. Deci, frumoasă, strălucit de inteligentă, cu spontaneitatea pe care au copiii. Gândiți-vă, să fii copil la 10 ani, să fii fetiță, e important, băieței nu sunt așa și să fii... În plus, avea un talent de improvizație care, cum am spus, atrăgea atenția imediat și care a propulsat-o în cele mai înalte cercuri. Și anume, era folosită ca un soi de enfant prodige, de copil minune, cum Mozart era pus, la vârsta lui foarte fragedă, să arate cum poate să cânte, sau Kissin în timpurile noastre, pianist genial și copil minune. Sau copiii minune care pot face calcule în capul lor, fără calculator. Astea sunt dexterități uluitoare. Ea avea această dexteritate, dar încep acum prin a vă descrie dexteritățile ca să vă captez atenția, pentru că vreau să ajung la lucrul cel mai important, primul pe care vi l-am spus, aceea că a încorporat rectitudinea morală în chip absolut, devenind un fel de stea a Nordului pentru toți din jurul ei. A atras atenția lui Richelieu în momentul în care, improvizând ceva extraordinar, iar tatăl ei, Etienne Pascal, căzând din disgrație, se ascundea ca mânia lui Richelieu să nu ajungă, suntem pe vremea lui Ludovic al XIII-lea, a chemat-o pe genunchii lui ca să o laude pentru cât de frumos a improvizat, a jucat, nu știu ce. Și ea a făcut niște versuri din care reieșea că s-ar bucura și mai mult dacă tristețea nu ar apăsa-o atât de tare. Dar ce tristețe a întrebat-o Richelieu? Și ea a răspuns că tatăl ei este exilat. A aflat așa, a făcut legătura și atunci imediat a improvizat și a spus că nimic mai minunat nu ar putea ea primi din partea unui om atât de puternic, luminos, nu știu ce, lingușelile secolului al XVII-lea, cum era Richelieu, ca eliberarea sau ieșirea din disgrație, de sub disgrația tatălui ei. Ceea ce Richelieu, cucerit complet de frumusețea, spontaneitatea și geniul acestei fetițe, i-a acordat pe loc. I-a dat un post la Rouen, unde micuța Jacqueline a participat la niște concursuri de poezie, unde cine credeți că îi dădea replică și într-un an, nu mai știu ce vârstă avea, 13 ani sau mică, ea n-a putut să fie prezentă pentru că era bolnavă și cel care a luat premiul pentru ea a fost Pierre Corneille. Marele Pierre Corneille a luat premiul pentru micuța Jacqueline. Marele Pierre Corneille o admira pentru talentul ei literar. Jacqueline, la 23 de ani, dacă nu mă înșel, se convertește și din clipa aia duce o viață de sfântă. Ce înseamnă să duci o viață de sfânt? Știți ce înseamnă în termenul lui Pascal? Înseamnă să înclini automatul de partea rugăciunii. Acest lucru se face în multe feluri, cu tot felul de mecanisme, dar esența este că înclini automatul, ceea ce Sfântul Francisc, il Poverello, numea fratele porc, îl înclin pe fratele porc spre rugăciune. Și până în momentul în care s-a dus ca novice, după aceea ca călugăriță, în cele din urmă ca sub-maică, la Port-Royal, asta a făcut Jacqueline. Din acel moment, pentru că îi plăcea foarte mult să scrie, duhovnica ei, sau duhovnicul ei, că n-avea duhovnică, duhovnicul ei, i-a cerut să facă sacrificiul scrisului și de atunci n-a mai compus versuri. A făcut acest sacrificiu enorm pentru că a jertfit totul Mântuitorului. Era în rugăciune permanentă. Au rămas însă de pe urma ei scrisori. Și împrejurarea pe care nu vă descriu pentru că nu avem timp, dar este ceva, s-a întâmplat un lucru sinistru. Puterea politică vine peste tine, călugăriță, deci tu, femeie, vine puterea politică, potera, la tine în mănăstire și te obligă să semnezi ceva care este împotriva convingerilor tale.
și te obligă, pentru că altfel vor desfința, spun mai marii zilei, vor desfința mănăstirea de la Port Royal. Și atunci în tine se dă această luptă. Salvezi mănăstirea și îți pierzi sufletul sau îți salvezi sufletul și pierzi mănăstirea? O situație pe care vreau să o înțelegeți în termenii moderni, pentru că toate resorturile subtile din secolul XVII sunt mai greu de reconstruit. Dar în termeni moderni este asta. Voi, studenți, sunteți oameni care vă considerați oameni morali și demni. Și vine puterea politică peste voi și vă adună în acest amfiteatru și vă spun, nu veți ieși de aici până nu veți semna un angajament prin care, imaginați voi, ceva ce nu vă place. Ceva ce contravine profund convingerilor voastre. Acest tip de siluire s-a petrecut cu Jacqueline. Ei bine, Jacqueline Pascal a murit din acest motiv. Ea n-a suportat tristețea de a fi fost obligată să semneze de către directorii ei de conștiință, ei au obligat-o ca să se salveze Port Royal. Ca mănăstirea să nu fie distrusă așa cum a amenințat Ludovic al XIV-lea, a semnat în iunie 1661. A intrat, s-a îmbolnăvit de inimă rea și a murit într-o atroce suferință morală, exact în 4 octombrie 1661, atunci când era chiar ziua ei de naștere. Dumnezeu i-a acordat acest lucru că a luat-o exact în ziua în care a făcut-o. A apucat să scrie niște scrisori și vreau să vă citesc un fragment din această scrisoare ca să vă rog să auziți ce vă citesc din perspectiva argumentului în favoarea existenței lui Dumnezeu pe care l-am expus din fratele ei, Blaise Pascal. Gândiți-vă la ordinele respective, gândiți-vă la constituția subiectului cognitiv, simțuri, rațiune, inimă, gândiți-vă la rugăciune și la ordinul acesta în care se desfășoară pasiunea incredibilă a acestei Jacqueline îi scrie sorei Angélique de Saint-Jean. Suntem în 23 iunie 1661. Înțelegem foarte bine că semnătura noastră nu ne pretinde decât respectul, adică tăcerea pentru situația de fapt și delegarea încrederii pentru cele ce țin de credință, lucruri pe care noi le-am mărturisit întotdeauna. Dar nu putem să nu vedem că toate acestea sunt exprimate în termeni ambigui și nedemni de sinceritatea creștină. Cele mai multe măicuțe ar fi dorit chiar ca textul pe care ni se cere să-l semnăm să fi fost redactat mai direct pentru a-l putea respinge net cu o conștiință clară și să nu fie atât de meșteșugit redactat încât să ne dea impresia, prezentându-ne o adevărată lașitate sub chipul unei false prudențe, că l-am putea semna cu conștiința împăcată. Care este aici dedesubtul? Dedesubtul este că directorii de conștiință, duhovnicii, reușiseră să facă o negociere cu puterea politică și să redacteze o formă mai acceptabilă. Dar forma acceptabilă era de fapt tot aia. Era ceva rău, care contravenea profund convingerilor măicuțelor. Și ea asta semnalează. Noi am semnat un lucru care era meșteșugit ca să ne adormim conștiința, dar de fapt ar fi trebuit să fie brutal formulat ca noi să-l respingem net și să nu ne ascundem după deget. Numai adevărul eliberează cu adevărat și mi-e limpede că adevărul nu eliberează decât pe cei care îl mărturisesc direct, fără rest și în libertate. Simțiți ce inimă mare are femeia aceasta? Și nu pot să-mi ascund durerea care mă străpunge până în fundul inimii când văd că anume acei oameni cărora Dumnezeu le-a încredințat adevărul său îi sunt infideli, duhovnicii și directorii de conștiință. Și, dacă pot îndrăzni să spun, să-i văd că nu au curajul să se expună suferinței, care ar trebui să fie moartea însăși pentru a-L mărturisi pe Hristos cu voce tare. Știu bine respectul pe care îl datorez puterilor suverane ale bisericii. Mi-aș da viața cu aceeași inimă împăcată și pentru a-i păstra inviolabilă puterea și pentru a mărturisi credința în împrejurarea de față. Adică, elle veut les deux à la fois.
Ea vrea cele două împreună, respectul față de autoritate și adevărul în care ea crede, cu care autoritatea, de conivență cu puterea politică, intrase în coliziune. Cine ne împiedică pe noi și cine îi împiedică pe clericii care cunosc adevărul să le răspundă celor care le pretind să semneze formularul cu aceste cuvinte? Știu bine respectul pe care îl datorez domnilor episcopi, dar conștiința mea nu îmi permite să semnez că o afirmație se află într-o carte când eu știu bine că nu se află acolo, iar persoane care au cele mai înalte calități intelectuale confirmă că așa este, nu se află acolo. Ce ne împiedică să nu semnăm și să acceptăm cu inima deschisă toate persecuțiile? Vai, surioara mea iubită, cât de bucuroase ar trebui să fim dacă ne-am învrednicit să suferim pentru Hristos. În schimb, noi ne lăsăm să consimțim la o minciună, felicitându-ne că nu am negat adevărul, întocmai ca ereticul care reușește să fenteze judecata, menținându-și nemărturisită eroarea. Nu cred că s-a mai văzut în secolele trecute ca niște oameni credincioși care cunosc și sprijină adevărul Bisericii Universale să se folosească de trucuri și de ghizamente nedemne pentru a ocoli să-l mărturisească. Mă rog lui Dumnezeu să ne facă să murim pe toți, pe loc, mai degrabă decât să permită pătrunderea unei asemenea abominații în biserica noastră. Ce nenorocit e timpul nostru dacă nu se găsește în el niciun om care să îndrăznească să moară pentru a apăra onoarea unui om drept, despre care se afirmă minciuni și împotriva căruia e folosită forța pentru a le impune. Simțiți ce înalt este acest ton și cât de bine se potrivește pentru orice situație de conștiință din toate timpurile în care puterea politică vine cu bocancii puterii ei ca să intre în conștiințele noastre? Știu bine, iar aici vă rog să ciuliți nu urechile, inimile. Știu bine că nu e de nasul unor biete fete să sară în apărarea adevărului. Deși am putea foarte bine spune în nenorocita răsturnare pe care o trăim, că dacă episcopii au ajuns să aibă curajul fetelor, atunci le revine fetelor să dovedească un curaj de episcop. Căci dacă nu ne revine nouă sarcina apărării adevărului, a noastră trebuie să fie onoarea de a muri pentru el și datoria de a suferi oricât, mai degrabă decât a lăsa să se creadă că l-am nega. Care e credinciosul care nu s-ar privi pe sine cu oroare dacă în situația în care dacă de el ar depinde condamnarea lui Hristos, ar folosi pentru a încerca să-l salveze cuvinte ambigue și neclare care ar fi pe placul celor care îl condamnă, deși în inima sa ar gândi în răspăr? Decât așa, întâmplă-se ce s-o întâmpla? Pușcăria, moartea, distrugerea mănăstirii. Toate mi se par fleacuri, pe lângă disperarea în care mi-aș trăi tot restul vieții, mai avea câteva luni de trăit. La gândul că am ratat să mărturisesc adevărul, adică își va pierde sufletul, și că am făcut alianță cu răul. Căci nimeni nu poate pretinde că se va salva dacă va ascunde în chip meșteșugit, chiar dacă cu bune intenții, adevărul. Simțiți cât de înalt este acest ton? Ce puritate este aici? Registrul în care funcționează Jacqueline este al exigenței morale absolute. Iar acest lucru nu se întâmplă nici la nivelul simțurilor, nici la nivelul rațiunii, ci la nivelul rugăciunii. Vă mulțumesc! Vă mulțumim pentru atenție și dacă sunt întrebări, 2 întrebări puteți să-i adresați domnului Horea Roman Patapievici. Vă mulțumesc frumos pentru că l-ați prezentat pe Hristos ca persoană centrală în creștinism. Totuși ne uităm în jurul nostru și vedem atât de multe cazuri de fețe bisericești implicate în lucruri murdare, începând de la Biserica Catolică, Ortodoxă, până la protestantism și neoprotestanți, și vedem cât de multă energie se consumă în aceste biserici pentru a susține ierarhiile interne sau pentru a mușamariza aceste fapte. Și prea puțin mai rămâne pentru a-L arăta pe Dumnezeu lumii. Întrebarea mea este, mai este biserica o dovadă a existenței lui Dumnezeu?
Vă rog să remarcați că în argumentul pe care l-am dezvoltat, nu biserica era o dovadă în favoarea existenței lui Dumnezeu, ci creștinismul, pentru că era singura religie care explica fără rest complexitatea naturii umane, era adevărat. Acum, sigur că Pascal era un catolic credincios și cu excepția unui moment dur în anul 1661 pe care l-am evocat legat de Jacqueline, de sora lui, care moare. Ea moare în 4 octombrie, în noiembrie este o mare scenă în care Pascal leșină, în momentul în care ajunge să-l acuze pe papă de alianță cu puterea politică în această impunere pe care o făcea conștiinței măicuțelor. Da, eu nu vreau să vă răspund frontal, pentru că nu este locul. Am să vă răspund printr-o pildă adevărată. Am să fac cum făcea Pascal, am să vă pun niște fapte. A fost un episod în care părintele Andrei Scrima l-a vizitat pe părintele Cleopa. De părintele Cleopa sunt sigur că ați auzit cu toții. Mă întreb dacă ați auzit de părintele Scrima. Sunt oameni care au auzit, o figură importantă a bisericii noastre, răsăritene, bisericii ortodoxe, un om care din partea patriarhului ecumenic, Atenagoras, a reprezentat bisericile ortodoxe la Conciliul Vatican II și cine are curiozitatea să răsfoiască actele Conciliului, în partea de secțiuni de lucru, va vedea că există un Andrei Scrima, care are multe intervenții foarte interesante, atât de interesante încât se regăsesc unele în formulările finale ale secțiunilor de lucru. Ei bine, părintele Scrima, care s-a întors în țară în 92 sau 93 și aici a murit în 2000, și el a murit, ca Pascal, în 19 august. Părintele Scrima a murit în 19 august 2000. S-a dus la părintele Cleopa și s-au întâlnit două forme monastice de ortodoxie. O formă a părintelui Scrima, care era cosmopolită, ca să vă dau datele lui, era un om care știa arabă, ca să-i șocheze pe unii prelați bigoți, răspundea cu Inshallah și ei erau șocați, credeau că el e musulman și așa mai departe. Și, deci, această formă de monahism ortodox, cu o altă formă, monahism ortodox din țară, în zona cea mai înaltă a vieții duhovnicești, care era reprezentată de părintele Cleopa. Și au ajuns la un conflict. La un conflict care era un conflict de definiții, cum se întâmplă cel mai adesea, dar care era și un conflict de fond, atenție, pe nivelul rațiunii. Și atunci părintele Scrima i-a spus așa: Părinte, te rog, ne aruncăm în genunchi și ne rugăm. În felul ăsta, părintele Scrima l-a forțat pe Cleopa să intre în logica ordinului carității, al milosteniei, al inimii. S-au rugat și după aceea nu s-au mai certat. Mulțumesc și eu pentru expunere. Aș fi curios să știu dacă în economia mântuirii, atât din perspectiva lui Pascal și dacă se poate și din perspectiva dumneavoastră, printre toate argumentele acestea logice și raționale și printre toate demonstrațiile, dacă mai există loc pentru credință. Da. Întrebarea este, foarte, foarte pertinentă întrebare. Dacă ordinele sunt separate printr-o distanță de transcendență, cum ajungi să le unești? Răspunsul este credința. Credința este o facultate a sufletului care asistă fiecare din aceste etape de care am vorbit și este mereu prezentă. Iar ea primește o articulare din ce în ce mai
precisă și mai conturată pe măsură ce trec de la un ordin la celălalt. Credința există inclusiv pe ordinul simțurilor. Dar nu pot acum să argumentez lucrul ăsta. Fapt este că ea este cu noi de la început, deși nu o știm, și ne trezim cu ea ca indispensabilă pe măsură ce avansăm din ce în ce mai mult. Este ca lucrul fără de care, știți cum este credința? Este ca lumea asta, ca să stea, să aibă țâțână, e prinsă în niște cuie, din punct de vedere al fizicii. Aceste cuie, șuruburi, sunt constantele universale ale naturii. Dacă o țâțână ar cădea, dacă peste noapte ar dispărea una din constantele universale ale naturii, totul s-ar nărui. Ei bine, credința este ca șuruburile care țin alcătuirea firii noastre. E acolo și de aia și trăim. Dar pe măsură ce trecem de la un ordin la celălalt, ne și prindem de lucrul ăsta.